Florin, o avem pe Viorica Dăncilă, proaspăt revenită în politica mare. Îi putem spune așa? La junior deocamdată. La junior zici? Dar hai centrele de copii și juniori sunt cele mai importante. Haideți să răspundem la testul ăsta, la subiectul 8 de la evaluare națională. În următoarea perioadă trebuie să avem grijă de noi. Mm-hmm. Domnul Ciuclaru. Din cine este citatul? Nu, ce este greșit aici? În propoziția asta. Trebuie să luăm toate cuvintele la rând. Păi stai, poate nu e doar gramatical greșit. E o întreagă filozofie acolo greșită. Nu noi trebuie să avem grijă. Și nu de noi trebuie să avem grijă de ei? Da. Domnul Ciuclaru, sunteți politician. Ce faceți? Mă bag. În următoarea perioadă trebuie să avem grijă de noi. Nu, eu nu văd nimic greșit. Noi ăla e foarte bine pus, pentru că este chiar partidul despre care vorbim, Bogdan. Da. Partidul de acord. Noi. Nu ne mai băga fitile de-astea, că noi nu o să spunem niciodată ce este ceva greșit. De asta noi rămânem aici, în țară, pentru că dacă am răspunde că este ceva greșit, ar trebui să plecăm. Noi suntem români. Noi suntem români și nu vedem nicio greșeală aici. Românii trebuie să știe. Românii nu mai suportă. Asta e adevărul. Nu torelez, nu mai torelez. Și pentru că am intrat frumos în această atmosferă, să o ascultăm și pe doamna Dăncilă cu discursul pe care l-a avut după ce a fost aleasă președintea partidului Noi. Votul dumneavoastră de astăzi ne onorează, dar ne și responsabilizează, am convingerea că noi vom da tonul în schimbării a unui nou început în politica românească. Vom arăta tuturor cum suntem cu adevărat, români demni și curajoși, oameni care își iubesc țara și care au curajul și determinarea de a lua decizii în favoarea României și a românilor. Vă garantez că Partidul Națiune Oameni Împreună va fi un partid important pe scena politică românească. Aplauze! Mai avea să o spună pe aia cu la vremuri noi tot, noi. Hai. Nu, e suficient, e suficient, lasă-o. A, aici ai energizat un pic sala, să știi. E suficient. Mai era. Haideți! Da, mai tare, da. Nu, e soarele meu! România, credeți în noi! Așa să ne ajute Dumnezeu! Viorica Dăncilă într-o formă maximă. Cum vi se pare, domnule Florin Negruțiu, acest material? Audio. Foarte frumos. Doamna Viorica Dăncilă, mi-era și dor de doamna Dăncilă, ne vom distra mult. Am revenit! Ți-a fost dor, spui. Da, și au fost 250 de oameni care au cred că de zile de când ne-ai mai auzit. Okay. Și două voturi împotrivă. Nu le-a plăcut discursul, domnule. Au fost, e dizidența din partid. E bine să existe și opoziția. Până și la partidul ăsta, noi, au existat unii care au votat împotrivă. Uh-huh. La case mai mari este unanimitate. Așa e. Doamna Dăncilă se întoarce în politică. Eu am spus acum două săptămâni când m-ați provocat cu această revenire că doamna Dăncilă s-a smintit. Îmi pare rău că am spus lucrul ăsta. Fiecare om... Nu? Orice om. Orice om este frică de o revenire în politica mare. Doamna Dăncilă stătea foarte bine la Banca Națională. Salariu, funcție, nu o deranja nimeni. Putea să se pensioneze de acolo, dar vezi, doamna Dăncilă vrea mai mult. Sunt oamenii ăștia care vor mai mult. Pentru noi. Pentru noi, sigur că pentru noi, normal. Acum, dacă suntem la capitolul oameni reveniți în politică, să vorbim puțin și despre Dacian Cioloș, după care ne vom muta la partidul care a avut congresul weekendul trecut. Dacian Cioloș, un anunț că și-ar face un partid nou, nu noi, motiv pentru care, bineînțeles, Dacian Cioloș revine în prim plan, ca să, cumva, nici să nu confirme, nici să infirme că va face un partid nou. Da, domnul Dacian Cioloș este un politician care și-a atins limita și care, dincolo de această limită, n-a mai putut să facă mare lucru, pentru că, știi cum e, s-a născut speranță, cum era aia? S-a născut talent, a murit speranță. Multe speranțe s-au legat de Dacian Cioloș, pentru că câtă vreme a deținut funcții publice în România,
a avut un comportament decent, dacă te uiți la ce s-a întâmplat în jurul lui cu alți politicieni. Doar că domnul Dacian Cioloș, la un moment dat, alunecă. Nu știi ce se întâmplă la momentul ăla, dar alunecă. De asta Șacu este marele, marea speranță de Dacian Cioloș, este un simplu membru în USR Plus. Dacă își face din nou un partid, dacă rupe USR-ul și își face un partid, asta vă dați seama că este o chestie foarte ridicolă. Este un gest de imaturitate politică, pentru că nimeni niciodată nu o să reușească să se impună făcând un partid nou în România. Uitați-vă la partidele care sunt acum pe scena politică. Îți trebuie resurse infinite, îți trebuie infrastructură de partid masivă și trebuie să ai carisma cu care să convingi populația. Oamenii nu votează oameni în România. Asta este, de fapt, marea constatare după 30 de ani de alegeri. Nu votează oameni. Dacă și-ar da cer mâna... oameni noi, dar votează partide vechi. Vechi, corect. Asta e cea mai bună concluzie, deși nu suntem la final. Acum, dacă s-ar uni oamenii ăștia care au plecat din diverse partide, Dacian Cioloș, Ludovic Orban, chiar și Viorica Dăncilă, mă, dacă și-ar uni forțele... Și da, Liviu Dragnea, hai să facem o dată, da, Gabriel Oprea. Ia uite, Gabriel Oprea, Gigi da. Gigi Becali, de ce? Călim Popescu Tăricianu mai e pe undeva? Și vorbim de cimitirul elefanților aici. Deci toți, dacă s-ar opinti, n-ar putea să facă un partid de 5%. Aha. De-abia a trecut Traian Băsescu, care a fost Traian Băsescu, totuși a fost șeful țării ăsteia timp de 10 ani, avea toată puterea asta, toată tracțiunea asta, a câștigat niște alegeri imposibile, nu? La primărie, la președinție. Traian Băsescu de-abia a trecut partidul ăsta nou pe care îl făcuse pragul electoral la europarlamentare, că la parlamentare n-a mai reușit. Să ne mutăm și la politica mare și foarte mare. Iată, l-avem pe domnul Ciucă, care este și prim-ministru și mai nou președinte la PNL. Da, și are grijă de noi. Revin la prima frază, fraza de deschidere la care n-ați vrut să răspundeți. Păi hai, răspunde tu, spune-ne. Domnul Ciucă este un implant făcut și la guvern și la partid de o mână nevăzută de sus. Nimeni nu știe care este mâna, unde este mâna. Mâna este pe o crosă de golf, dar închidem aici paranteza. Deci domnul Ciucă s-a văzut cât abilitate politică are al altăieri când a anunțat măsurile pentru popor. Alea, vă dăm, da? Vă dăm bani. Și s-a reunit coaliția de guvernare în misiunea asta, vă dăm bani. S-au prezentat în fața ziariștilor și domnul Ciucă a stat undeva la margine. La mijloc era domnul Ciolacu, știi? Există un ritual al puterii. Întotdeauna șeful stă la mijloc. Ați văzut, vine șeful, iar în spatele lui stau pajii. Da. Vine tot partidul, stă în spate și își bagă capul așa în fotografie. Ați văzut cum vine Rareș Bogdan, întotdeauna este undeva lângă șeful, lângă umărul stâng. Știi? E Batista șeful. Da, șefului. Batista sau fluturi. Fluturași, tu nu ai, știi? Aripioare, bun. Da. Și aici stă vine domnul Ciucă, bă, dita mai premierul României și se pune undeva la margine. Da. Și începe să vorbească, nu? Ciolacu! Te-ai fi așteptat ca șeful guvernului să vorbească și să anunțe măsurile. Și începe să vorbească Ciolacu, după care vine Kelemen, Hunor. Și la un moment dat vorbește și băiatul din margine, știi? Na, acum, de fiecare dată când vorbește domnul... E un triumvirat acolo, adică... Domnul... Cum? E un triumvirat, adică nu... Poate nu e de capul lui domnul Ciucă. Păi și triumviratul ăsta are pe cineva la mijloc, că sunt trei, nu? Am înțeles. Ăla poate de la mijloc este auzi, important. Poate sunt și ei doi și jumătate. Deci asta a fost cu prezentarea soluțiilor ăstora. Îl vezi candidat la președinție pe domnul Ciucă? Eu trebuie să-l văd, nu vedeți așa, că nu mai are niciun... și ochelari, nu știu. Are sens ce vedem noi aici, are sens ce vede altul. Ce vede altul atunci la Nicolae Ciucă? Ce crezi că poate să vadă? Păi vede... nu știu dacă vede ceva. Oricum aude. Aude să trăiți. Știi? Asta este... Spus într-un mod profesionist, da? Să trăiți. Cum numai cineva din armată ar putea să o spună. Deci dacă în România se spune să trăiți, ăsta este un fel de sesam, deschide-te. Îți deschide orice fel de ușă. Nu trebuie să știi tu economie, nu trebuie să te pricepi la agricultură sau la fotbal, nu trebuie să știi nici măcar să vorbești sau să treci ora de asta de citire.
trebuie doar să știi să spui străiți. Be, poate sunt oameni mai sus care apreciază să știi să taci. Există și oameni mai sus care apreciază ca unii să fie mai jos, știi? Care nu suportă ca cineva să fie mai sus. Spune-ne, intelectual sau profesional. Dacă fraza cu care ai venit și cu care ai făcut deschiderea acestei intervenții este din folclorul popular. Îl macină fraza asta. Aparține cuiva... Aparține României. Este... E din Fonoteca de Aur. Platforma, programa politicii române. Mai spune o dată. În următoarea perioadă, așa, trebuie, da, să avem grijă de noi. Noi. Îți dai seama că mulți ascultători au zis, păi ce dracu vorbesc ăștia la radio acolo, ce prostii spun, ce i-a apucat să vorbească așa? Păi așa vorbesc ăștia pe care îi urmărim în fiecare zi, oamenii aceștia. Bun, pe care îi urmărim în fiecare perioada, zi. Perioada știm de unde este, știm de unde este grijă, știm de unde este și noi. Și trebuie. Trebuie, trebuie este de la cine? De la cel din mijloc. Da, de la cel din mijloc, corect. Vorbeam de triumvirat, corect. Cel din mijloc. S-a făcut dreptate. Ideea este următoarea, că dacă știi să rezolvi această ecuație, da, pleacă din țară. Dacă tu spui că nu e niciun fel de problemă rămâi cu fraza țară. Asta, rămâi în țară că poți să ajungi. Bun. Și ministru, și premier, și chiar și președintele țării.